Salutare lume și bine v-am găsit la un nou episod din seria noastră de Sam. În acest episod aș vrea să-mi cer scuze că n-am mai postat de foarte mult timp și m-am gândit să postez acum un episod obligatoriu, chiar dacă am lag ca în calculatorul praf. Dar n-am. Și ce mai faceți voi? Azi mergem să facem niște roleplay pe la parcul din Idlewood, pe episodul Mafia. Către parc. Ok. Se duce către grajdul cu căprioare. Se lasă pe vine, introducând mâna în grajd. Acesta se lasă lins de animale. Apucă câteva bomboane din buzunar, aruncându-le căprioarele. Se ridică la poziția inițială, îndreptându-se spre standul cu potduși. Pregătește două bancnote de lăsându-le în posesia vânzătorului. Ok. Comandă un hot dog cu ketchup și muștar. Primește hot dog-ul după câteva secunde, după care mușcă din el ca un animal sălbatic. Se plimbă prin parc mâncând din hot dog. Așează pe o bancă random, terminându-și mâncarea.
trec pe căsuri. Da, păi cam cu acest episod. A fost să mai să-mi cer scuze că n-am mai postat. Cam cu acest episod. Nu uitați să dați un like, să vă abonați, să dați un share, să lăsați un comentariu. Până data viitoare, eu sunt Bobo Gaming și vă salut!